Bun, la o nouă breazlă de vară se numește. Scuza sunetul de la microfon pe acest videoclip, dar ceva se au toți. Acum văd că lumea e deja pairă în alea. De acolo nu avea tupuri de ăla. Ăla pe tupuri de iPad. Nu știu niște lămâri. Am primit și niște mâncare. Toate au fost explorate care sunt pe aici, prin sat. Dar dacă vrei, Dar am nevoie. iar Nu, dar am nevoie. Ups. Am nevoie de zim ca să... de cabel, Da. mai bun. Na, uite ce am găsit. Căul pe aici. Un exemplu ar fi astea, dar nu știu dacă... Una, astea două de aici știu că sunt explorate de mine. Nu, dar de col am nevoie atât. Oh, salutare domnul Mario! Salut. Uite, am venit să niște căuri. Deci nu-i asta singura persoană care caută. Da, mi-am venit să iau că n-am văzut. Am văzut acolo și de ce să las. Da. Băi, ți-a venit niște gravel. Da, N-am găsit nimic. N-am găsit nimic, băieți. Bă, nu știu. Mina e goală. dacă am ăștia au luat tot și era mai important. Am uitat să vă întreb o față, pe unii putem să ne facem baza? Habar nu am. Bă, prima dată trebuie să faci casă la spawn. Și după aceea ai voie să faci bază la minim 1000 de metri. 1000 de blocuri. Dar pe aici se pune pe lângă sadea că așa, sau trebuie chiar lângă spawn. Bă, lângă spawn. Așa o să trebuia să distrugem totul, că o să arate urât. Ok. Bă, dar nu dă gravel. Ce? Nu dă gravel. Unde auzi gravel? E la flint. Nu știu, poate îți stă, eu mă duc la spawn acum. Da. Mamă, ce acolo.
Dur. No, ce faci, încet? Hai, la câine, mă. Bau. Da, și... Ei, potolește-ți potaia. Bă, nu fă pătaie. Da. Ele cuci. Deci, avem voie pe lângă spawn să ne facem. Bă, nu știu. Nu, dacă așa eu fac sub insul asta. Gata, am fi cu minte. Uite, nu mai are treabă cu tine. Ba da. Hai.
Vezi că în cap de oaie. Mai e și oaie neagră. Păi de ar fi să plec de pe insula asta până când ți-o potolești. Nu, că am plecat eu cu el, nu vezi? Ah, ok. Uite, ha. Dar și tot faci ăsta de moare de la scheleți. Da, ai plecat și el tot după mine. Să-mi spui când pleci, tu de acolo cu câinele. Gata, gata. Uite, vezi, după mine vine. Col, tu nu, că tu ești prost. Du-te casă. Bă, vrei să vin să te ajut? Hai bă, că vine să mă dau capul de tastatură. Ok, hai. Hai că-mi prăi sună după ce am fac un scut și mă duc în ei bacelați. Îți dau și ție niște rând dacă tu mă N-am ajuți. nevoie de ei, nu fac eu. Vin să te ajut că Am murit de vreo 5 ori, frate. am văzut. Dar scheletonii ăia, că cu restul n-am treabă, cu tot cu scut m-a crăpat. Aici. Stai. Trebuie să-mi prăi și un cod. Vezi că aici o să cazi, că am săpat în jos. Ok, aici e cheia. Da, văd. Perfect că se tem scheleții de câini. Spate, spate, fugi! Mamă, sus 3 scheleți. Ok, stai să văd unde am crăpat. Jos. Tu te mușcă-i, tu te pe mușcă-i. Hai, tămele! Tu te pe el mușcă, mușcă. Bravo, bravo, mușcă-i. Bravo, bravo. Bravo, Cuțu, bravo, Cuțu cu minte. Am văzut câine, am văzut câine, am văzut câine, am văzut câine.
Am de câini. O, se construiește. Oh, bună. Ce faci? Se citește ăla, nu? Da. Se citește bine. Da? Așa ca idee să se știe. Ia. Bine. Hai, asta. Asta e altceva. Da, se construiește aici, da. Dar mă duc după niște lemn. Bun, bun. Ai făcut ceva rost de minereuri? Ceva, ai reușit? Bă, dar ce câini drăguți. Am fost la pe un ver și m-am găsit 12 item. Am fost la pe terora să vedeți că să-și itemele. Bun. Săracul terora, a murit de 50 de ori. Păi de asta am fost și să-l ajut. What? Există modul cu capurile? Gen, LOL! Mamă, vere, cât am vrut modul ăsta, dar nu l-am găsit. E, Că mă pricep și cu modurile, dar nu... Mi-l dai mie? el. Da. No. Îl meriți. Nu. Nu. Nici vreau să fac. Sigur? Da. Bine. Un măr, ceva să te servezi sau ceva, chiar nu vrei? Nu. Sigur? Sigur. Mulți mai Bine, cau bro. câini. Uite, îți dau o chestie. Uite, fii atent. Îți dau un Heart of the Sea, că cine știe când îți trebuie. Nu, lasă, ține-mă. N-am nevoie. Bă, mersi mult, pe bune. N-ai de ce. Spor, frate. Salut. Mersi la fel. Ce faci? Uite pe omul albastru. Mamă, ce mi-a spart asta urechile, stai să dau mai încet. Uite ce am. Am cuțu. Omoare câini. Am cuțu. Da. Până acum n-am făcut rost de niciun material. Stai. Noroc, ce pot să zic. Să mai cresc unda asta. De fapt... Nu știu ce am făcut asta, mă crezi? Ce rău îmi pare că am pierdut seria aia, mă. De Parker. Trebuia să ștergi partia, că ai murit. Normal, mă, normal, n-ai Nu cum. că am murit. Mi s-a stricat, mi s-a corupt Windows-ul și n-am mai putut să fac backup. Și nici să pornesc calculatorul în A Windows. rămas într-o inimă. Da, iurea atunci. Se mai întâmplă, bro. Se mai întâmplă. N-am noroc. Prima n-am moarte noroc. de pe server. Mare a murit înainte ta. Mă refer la mine. Bă, nu știu cum să facem, gen să postăm toți episodul în aceea zi, gen să stăm până avem toți episoadele pregătite. Gen să nu se dea spoiler la serie. Da, asta e cea mai mare și urâtă problemă. Sincer. Păi să știu, gen să așteptăm Dar după... n-ai cum. Bă, sunt unii care, dacă e să posteze unii episodul peste o săptămână, peste... N-am înțeles absolut nimic. Da, sunt unii care vor să posteze episodul peste o săptămână, poate. Pe zi. Și să stăm cu Și- episoadele o săptămână. Eu unul nu o să postez chiar foarte... Bun. Adică o să postez mai rapid, dar nu chiar foarte. Nu știu să vă explic. Băi, nici eu maxim 2 episoade pe săptămână. Ce să postez? Gen maxim. Da, Sau... zi. Eu stau mult la edit. Eu nu editez tot într-o zi. Corect. N-am răbdarea necesară. N-am răbdare deloc, uneori. De la culori. Bă, am găsit 10 diamante. Păi și ce am găsit gold. diamante? Eu n-am gold și am găsit diamante. Nici n-am găsit. Lasă, nu? Dar am găsit diamante fix în ăla. Fix în cave-ul de lângă spawn. Fix în ăla, că coboară jos, Păi da, fix acolo erau diamante.
Nu prea a fost nimeni la minat. Ba toată lumea. Cred că eu am fost printre singuri care nu prea au fost așa mult laminat. Că asta m-a plimbat mi-a făcut bine. În rest aproape toată lumea are iron și diamante. Ia vorbește ceva, Mario. Ceva. Îți dau mai tare un pic, zi acum. Acum. Mamă, tu trebuie să dai mai tare pe Mario. Nu, trebuie să-l dau mai încet, Mario. Eu l-am la minus 80. Și eu. Îmi rupe urechile. M-a spart, Mario. Și acum începe să cânte v-am spart, v-am spart. Nu, asta o pun la edit. Perfect. Clasic. Clasic Minecraft moment. Vezi că mi-era doar așa de serii cu mai mulți. Bă, chiar da, chiar e fain rău. Am avut odată una, dar și eu am avut și niște moduri. De-aia, gen cu bani, cu de-astea să vindem chestii, gen a fost mai fain. Mai roleplay. Dar erau proști. Nu prea găsești Așa lume de roleplay. Corect și asta. Era o idee. Bun, asta l-am făcut. Bă, mie mereu mi-a plăcut roleplay mai mult ca SMP-ul. Dacă n-ai cu cine, Exact. Și acum când știu și eu să modez server și chestii, hai că da. n-avem cu cine. Înainte făceam roleplay pe Insta. Vorbeam pe Insta și făceam roleplay. Lol. Și pe Minecraft Bedrock. Da, și pe Minecraft Bedrock chiar. Nu știu cum să fac aici. Cred că să las așa. Să înțelegi acolo, nici n-aveam mod să doarmă un singur om. Pentru trebuia să dormim toți. Era vanila. Oh, iară diamante. Da, mă, cât timp vreți. Nu e full diamond deja aici, mă. Nah. Am doar 8 diamante. Mă, ce, eu am un diamant. Da, de încerc să ajung acasă și dau diamante, nu-i vina mea. Păi și eu am încercat tot să ajung acasă. Da, nu s-a pus sus. Și despre mine? Ai Minecraft cumpărat și se vede gen skin-ul. Ca asta e casa mea de acum. Asta e așa la casă din sat. Bă, și eu acasă din sud. Eu mi-am găsit, gata. Da, care mine papa. Oh, interesant, am găsit Real Chamber. Toată lumea găsește Trail Chamber. E una aproape de spawn. E una aproape. Faza e faină că am de asta, cu astea, bă, Freakiam. Ah. Și mare are. Și eu am, dar nu-l folosesc aici. Adică nu-l folosesc într-un prin pereți alea. Că nu mi se pare corect. Adevărat? Ziceți bă, un adevăr. Adevărat. Așa. Uite casa asta e a mea. E goală și are două uși deschise. Bun, dar stai să dau și eu drumul la o manelică ceva. Să cânte aici pe fundal. E un prăjniț de carne. E bun, bă, marea, bă. Eu mi-am găsit Bine. casă frumoasă. Ce Există casă? două case Gata. unite una în alta. Da Ai, drumul la o manea. Păi știu, te văd. Păi știu, da, vezi că acum și eu am asta cu V. Dar acum nu știu. Măi, ca mult Da, doi bă. negri este aici. Ia-ți capul. Cel mai simplu mod să ajungi la spawn. Într-adevăr, e ușor. În plus, nici nu prea avem itemi, deci, nu.
De ce mă Berry Bush o murit? Bă, dar de la Berry Da. Bush, bă. Da. Bă, acum am înțeles pe mare de ce murea. Bă, Stai, vezi că odată a murit până acum. Cred că se trage un con care Ia stai puțin, revin. Bă, sunt periculoase, mă, Berry Bush-urile astea, Bă, mă, periculoase ești nebun? rău. Da. Bună ta? Păi nu știu care e spocoțat pe muntele ăsta, stâlp sau shelter. Uite un nou. Uite, nu. Au avut câinele să mi se Clasic. omoare. De când La fel ca și un... proprietarul. De când un turn din White Concrete Powder e un munte. Nu știu. Pur și simplu eu seara spun cuvinte care n-au sens. Bă, nu e chiar Se și pare că ora târziu, 7 chiar. seara. Și seara Bă, e acum. 7 deja. Mamă, e Păi am 7, spus, credeam că e cuvinte vreo fără 3. sens. Bă, credeam că e vreo 3. Bă, și eu credeam că e 4. Adică, eu credeam că e 6, dar m-a trezit la 5. Bă, eu v-am lăsat la 4 Ah, lol. și au zburat timpul până la 5 jumate când am reintrat. Mamă, băle. Zici că am fost 10 minute plecat. Minte. Timpul trece, Da, mă. noi îmbătrânim. Și jucăm Minecraft. Ai și Știu tu niște mai greu, iteme trebuie. pe care nu le mai folosești că tragați de pit acum. Îți full piele, crezi că am eu item? Da, dacă asta Omul ăsta să se facă full piele, ești nebun? Am sabia și toporul. Am topor de lemn. Hai că e bună treaba, topor de lemn. Bă, totuși Bă, ăștia eu mă că se mergem fac la de Mario aici. care... Mario care până acum era full diamond. Care că am găsit pe scină unde stau villagerii. Bă, gândiți că, nu știu, am găsit un sat în care e blocat toți villagerii într-o casă. Bine, în mai multe Iau case. piscină. Eu știam că... Da, gen... La mine e și petrecerii. Ce bă. Bă, ești nebun? Petrecere. Petrecere cu villageri. Ce tare. Ce dau aia din nas acolo. Bun, ia asta În așa. loc să dansezi din gură, dansezi din nas. Hai zi. Na, zi din gură, bă, dar și nu știu eu. Stai, cum? Dansezi din gură? Vezi că în loc să Da. dansezi din cur, dansează din nas. Ah, Ai zis de Da, loc dansezi și- din gură. Am vrut să zic nas. Eu am o idee, n-ar fi o idee să-i omorâm villagerii ăștia care nu fac Nu. nimic. Nu, Bă, nu, bă, nu. nu te atingi de Nu. villageri. Nu, ăștia verzi. Nu. Care au Ah, haidă ăștia verde. vezi? Aia vezi, da. Aia aruncă-i. Dar nu, Mă, nu, nu lăsați că se mulțesc. nu eu mă că se Ne mulțesc. jucăm- Exact. Și Sau ăia spun la vezi o care nu făcut fac, Iron. ăia vezi care nu fac nimic, îi pune mai târziu la produs cu Android-ul. Nu mă niciun villager, toți sunt pacifiști. O să-i pune la produs Nu o să sau... întreb ce aveți La acolo de produs. Android sau Maroc, Îi care- punem în barcă și cu Android-ul. Cine știe, cunoaște. Așa. Ce ai zis, că nu o să întreb Sau ce? pe aia verzi putem să-i folosim la fermă de iron. Păi asta am Nu, spus nu. și eu după ce m-am gândit. Bă, dar n-avem cum să facem fermă de iron la spawn, deci... Na. O să-i transportăm noi prin faci nether. la 1000 de blocuri distanță. El nu prea iese ce vreau eu. Cred că nu fac din cabel. Caratură din cabel. Vezi, pe Asta așa că am făcut și eu topor. casă care o am. Am 5 capete de cai. Eu am găsit o tehnică Maro. nouă, dacă nu poți să îmblânsești un cali, dai doi Mario, îmi dai pungi și mie pe un aia de campfire. lasă. De ce ai murit cai? Ia-l. Dacă poți să-l iei. Tu ce căutai în casă? Ce căutai la mine în casă? Îl iau așa și mă sun, fa, mersi. Aici. Oh, squid-uri, fix de ce am nevoie. Minte. Ură. Omoară. Tu-ți faci casă de aia modernă? Da. Și un Dar pic ce ai negru. nevoie la desui doar la o casă modernă? Bă. Pentru geamuri negre.
Geamuri negre. Băi, Eugen, înainte mi-am făcut o casă modernă, pe un server mai vechi. De asta de roleplay, Mario, cred că știi. Mi-am făcut-o în negru și portocaliu. Cine știe, Wow. cunoaște. Stai, bă! Voi să zic cum se numea casa? Bă, Cum o strigam eu, dacă Cam vreți. Bă, dacă Am vreți, realizat că am greu. bă, dacă vreți, vă și zic cum se numea casa. Ia zi, Casa Pornhub. Oh, lol, nu m-am prins. what? Cred că cineva chiar nu s-a prins. Bă, Negru, portocaliu. Negru portocaliu, nu? Nu înțeleg nimic. Bine, Na, vă rog, rămâi la Xenie. vârsta ta. bă. Vreau să zic ceva acum, dar nu, că poate să... Ești mic, ești mic. Ești mic, ești mic. Bă, ce se Bă, întâmplă? poate mai bine că la anii lui nu știe ce înseamnă, nu știe. Poate și mai Ne bine. are, mă. Asta am întrebat și eu. Păi de ce nu răspunde? Face fail? Darius. A, ne ține sigur. Bine. Darius, Darius, Nu da vă sin. Da, Da. zi. dacă Câți nu ani zici ai? câți ani ai, o să ne dăm noi seama. 13 și în toamnă 14. No way. Nu N-ai cred că cum, la n-ai vârsta ta nu cum. știi. Tu faci Bă, mișto de n-ai ea. cum, faci mișto să asta. N-are cum. Stai, bă, ăștia de la 7. Că ești an de la 6, 7. Dracu. A, și eu că știam de la 7 e mare diferență pe ăștia. Da. Un an. Pardon, chat, pardon, sorry. Nu clipul meu, bă. Dai și tu cat. Nu, că eu îl bag pe partea asta. Nu știu de voi. A, păi și-o bag totul. Grozav. N-am mă, ne dă expose. La ce vorbim? Expose. Vezi de ce nu, vezi de ce nu dau eu pauză? Să dai expose. Da, Păi, eu nu dau pauză pentru că o să se întâmple, nu știu dacă sigur de fapt se întâmplă Rițe, Să pierzi faze amuzante. sau bune, exact, să se întâmple ceva și pierzi. Like, nu, e ok, nu-mi place. Păi eu care fac asta, care Ilene să dea expose acolo, că sigur să aluci cineva. băi, a mea, nu vă apropiați. Exact. Lasă-o, spun eu, sunt vegetarian acum, mai încăcat. Ok. O să nu fac că n-am auzit nimic. Omul face 24 de ore vegetarian. 24 de ore vegetarian pe Minecraft. Da. Nu Păi, idee de clip. Cam numai... Asta vreau să zic, m-a dat idee de clip. Bă, vezi că poate prinde. Am eu idee de clip. Cine îl omoară pe moare primește o bucată de coul. Aia mai degrabă de Bucată short. de coul. Da, Dacă vă n-am de dau mame- coul, mă. Bă, dacă faci loc de oase, la mine sunt primite oricând oasele pe ștoi, știi? Păi stai că mai întâi intră și mie un cuțu. Și nu trebuie un cuțu. Bă, mi-aș face un câine main, gen, să-l am pe toate seriile. A, nu știu ce nume să-i dau. Marcel. Ionuț, Îți propun eu, Am o capră, numai nu că eu. nu știu dacă să faci câinele Am mănâncă. o capră. Am auzit de la cineva, am o capră. N-am mai continuat, că n-a. Bine. Doamnă, stă la televizor. Drumul că am intrat în mine. Băgam mie. Doamnă, Clasic. suntem la televizor! Care a făcut așa, mă? Eu. Bun, clasic. Răzvi, vezi că o să dau drumul la short acum, după ce termin un videoclip. Să nu uiți să pui și tu acolo unde Care- scrie care breaz la fac un site? de vară. Hashtag. Facem și noi vizualizare pe hashtag și poate așa bubuim seria. Na, e o idee, zic și eu. Ai cam multe idei, bă, idiotule. Bă, ce să fac și eu? A, e. Dar oricum vezi că ești bulangiu rău. Cu ce, mă? Eu ți-am dat mesaj pe Insta și tu pui story și nu mi-ai văzut mesajul. Am dat repost și m-am întors înapoi pe Minecraft. Minciuni. Na, am martorii pe Minecraft. Bă, băieți, eu nu vreau să mă implic, dar bă, taie. Sau, Ce mă, dar- pește, mă bați? Bă, tai. Ne. Nu mai dau imbusuri, imbusurile să-ți faci bicicletă. Mamă, asta e Vezi cea că mai... Vezi că imbusurile mele de la tine, bă. Păi exact.
Păi te dau un gât la tataie, că nici nu sunt ale mele, sunt ale tataie. Și băieți, cam asta a fost cu episodul de astăzi. Ăsta e primul episod din Brazla de vară. Ne-am făcut full. Ne-am făcut niște mâncare acolo, în spate. Am cules ceva aer, n-am și ajutat niște lume. O să ne auzim episodul viitor. Salut!